Glasgow. Este ultima verificare cu public acasă înaintea celui mai important examen din acest an, cel care dă calificarea la Jocurile Olimpice de la Rio. Bun găsit din sala polivalentă, vă spun Monica Roșu, dubla campioană olimpică, cea care va comenta alături de mine, și Alina Alexoi vă spune bun găsit. Campionatele naționale, finala pe echipe și individual. Astăzi mai multă lume, mulți antrenori de gimnastică din toată țara, toate loturile sunt aici. Fetițele care fac gimnastică din București au venit și ele. Monica, mă bucur că ai acceptat să comentezi alături de noi. Cu mare drag. La început am zis că o să stau liniștită să urmăresc concursul, pentru că am emoții pentru fete, dar dacă toți suntem aici, cu mare drag le comentez evoluțiile și sper să vedem astăzi niște exerciții frumoase. Mă bucur, cum ai spus și tu, că lumea a venit astăzi la sală și așteptăm mâine pe cei care ne urmăresc astăzi și stau în fața televizoarelor, îi așteptăm mâine la sală, pentru că e important pentru fete să fie susținute, să vadă că lumea vine și le aplaudă, le încurajează, pentru că au mare nevoie de susținerea noastră. Gimnastica e mai frumoasă și cu spectatori și știu că și vouă vă plăcea întotdeauna să concurați când aproape vă erau și cei dragi și fanii gimnasticii, pentru că sunt veniți chiar din alte țări să le vadă astăzi la lucru pe fete și ne gândim că astăzi este și primul concurs în 2015 pentru Larisa Iordache și nu-i așa? Cred că are și emoții. Evident că emoții sunt. Fetele concurează, Larisa evident vine după o accidentare, Diana la fel. Cum ai spus tu, au nevoie de susținerea noastră, de susținerea tuturor. Îi vedem în cadru și pe marii noștri antrenori. Nu-i așa? Sunt supervisori acum, e o postură nouă pentru Mariana Bitan și Octavian Belu. Sunt foarte atenți cu ceea ce se întâmplă în continuare la lot. Nu au cum să nu fie după o viață întreagă petrecută în sală, exact, asta au făcut. Da, sunt la curent cu tot ce se întâmplă, participă la antrenament, au fost multe verificări în ultima perioadă, închise, să spunem, de casă, așa cum aveați și voi. Mi-amintesc, înaintea Jocurilor de la Atena, a fost o lună de zile în care cred că am fost aproape zi de zi. Aveam un alt regim, dacă pot spune așa. S-au mai schimbat lucrurile, nu poți ține același regim pe care l-am avut noi. Trebuie să evoluăm și noi odată cu sistemul, dar fetele au verificări, cum ai spus și cu casa închisă, dacă putem spune așa, cu ușa închisă la sală, adică fără spectatori. E important pentru ele, sunt foarte importante aceste verificări, dar și astfel de concursuri cu public sunt și mai importante, pentru că te bagă în atmosfera de concurs. La mondiale, Jocuri Olimpice, campionate europene, e cu totul și cu totul altă diferență. Acolo chiar vin oamenii, te încurajează, sala este plină. Să nu mai spunem de americani care au susținători foarte înfocați și atunci mi-aduc aminte acum de campionatele noastre mondiale din 2003, în care noi, fiind obișnuite, nu aveam o problemă, ne stăpâneam emoțiile, dar eram la ultimul aparat, se anunțase că americanicele au câștigat, noi mai aveam un aparat, iar sala tropăia, deci pur și simplu se mișca podiumul cu noi. Vibra. Oricât ai fi de stăpân pe situație, la un moment dat te pierzi și atunci trebuie să știi să te readuni imediat, să gestionezi momentul, efectiv. Exact, să-ți vezi până la capăt de concurs. Să ne întoarcem la campionatele naționale. Trecutul ne apasă, e adevărat, ca și performanță în gimnastică. Să vedem care este prezentul și, de ce nu, viitorul acestui sport, pentru că sunt prezente la start două echipe de la Deva, una compusă din fetele de la lot, dar și una compusă din fetele de la lotul de junioare, coordonat de Nicolae Forminte, pe care l-am văzut adineauri în cadru. Avem o echipă de la Farul Constanța. Belgia este în afara concursului. A început evoluția la sol. Ar fi bine să o vedem pe Ana Maria Ocolișan. Hai, Ana! A început cu un rond de flic 1080, bine aterizat și picioarele apropiate întinse, un cadet cu 360. Ana, trebuie să spunem că face parte din echipă, deci va trebui să facă deplasarea la campionatul mondial. Și om de 4 aparate. 900 cu salți înainte grupat. Da, avea oarește probleme la linia asta, s-a oprit bine. S-a oprit bine, nu a ieșit din covor. Un dublu echer. Dacă se dă la aterizare
analizare era și mai bine că a dat o zecime cu acel și pas. nu părea că ar fi făcut ceva greșit, a Nu, avut nu. înălțime, a răsturnat bine. A venit bine, dar cred că din instinct a dus piciorul la spate. A protejat, nu? Da. Pe vremuri nu era penalizabil, dar acum este. Acum e penalizabil. Pe vremuri noi stăteam la aterizare, dar la fel din obișnuiță se făcea fandare la toate aterizările, la toate liniile. Și un dublu grupat. N-am mai făcut acel pas, dar tot a făcut o mică săritură. Un exercițiu curat. A lăsat câteva zecimi, dar pe ansamblu a fost un exercițiu curat, nu cu dificultate mare. Da, e un exercițiu pentru echipă, mai bine zis, nu? Exact, e de echipă, e de... Da, Dinamo și-a încheiat evoluția primă la Bârnă. Andra Angelescu, în echipa clubului sportiv Dinamo, mai sunt Diana Bulimar și Larisa Iordache. Ele vor urma la Bârnă. Vom încerca să pasăm între Sol și Bârnă pentru a vedea duelul pentru titlu între cele două echipe, Deva și clubul din București. Ana Maria Ocolișan a avut o perioadă în care timp de un an s-a retras din gimnastică, s-a întors, a contat foarte mult anul acela, a fost foarte greu să revină. Foarte frumoasă, e longilină, da, e suplă, bine. Da. Ar trebui să zâmbească mai mult, să aibă relația cu sala, cu publicul. Pare destul de crispată. Se lucrează doar la paralele. Acolo este clubul din Belgia, dar stăm pe cele două aparate. O vedem pe Diana Bulimar. Ea este vicecampioană europeană în 2013 la Moscova la acest aparat, medaliată cu echipa încă din 2012 de la europene. Aur, apoi bronz la Jocurile Olimpice. Este un om de bază care, din păcate, a trecut prin multe, Monica. Două operații la genunchi și uite, în 2 luni și un pic e în sală. Da, nu are, cred că în 3 luni de la n-are 3 luni. Da, e de admirat, are toată aprecierea noastră și susținerea pentru că a putut să-și revină și a avut puterea să-și revină atât de repede. Vrea neapărat să meargă la mondiale, să ajute echipa și sperăm să fie bine, să fie sănătoasă și să nu aibă probleme. Am văzut o sportivă din Belgia, Leblic, Chloe. 14:35 pentru Ocolișan, începem să contabilizăm. E o notă mare pentru exercițiul acela, da, e bine. Lucrează Diana Bulimar. Hai, Didi! A început cu un flick salt întins, bine executat. Pare stăpână pe ea. Danilova înainte. A pierdut legarea aici. Avea legare, da. Scade un pic deul. Sal lateral, dar primește elementul. Da, care e mai important până la urmă. Până la urmă, da, decât să faci o legare și să te dezechilibrezi. Un cloș foarte bine deschis. Cloș cu 180, bine. Danilova. Între timp lucrează și Jurca. Tsukahara mai bine decât la concursul cu Franța pentru Laura. Da, am văzut. Linia a doua, picioare tari pentru Jurca. De unde a scos saltul ăla înainte? Noi am văzut că noi suntem în față și am văzut, dar poate... Hai, Didi, stai! Bravo! Bravo! Și acum a scăpat și de emoții, pentru că sunt convinsă că a avut mari de tot. A avut, dar a scăpat de Bârnă. 1080 pentru Jurca, întors. Am trecut la sol, Monica. Și
Și Laura tot un om de echipă este. Da. Contăm foarte mult pe evoluțiile ei la campionatul mondial. Sigure, de asta au nevoie de concurs curat. Le-am văzut împreună la amicalul cu Franța, mi s-a părut un plus aici pentru Asta vreau Jurga. să spun și eu, da, că a făcut liniile, au fost parcă mai bine executate. Mai avem de lucrat, cred că în aceste 3 săptămâni se va pune accent foarte mult pe aterizări, pe acuratețe, pentru că până la urmă, dacă nu mergem cu un exercițiu foarte dificil, măcar să câștigăm din siguranță, acuratețe, să nu lăsăm zecimi așa. Da, foarte mare atenție la săriturile artistice care punctează și ele foarte bine. Trebuie Întoarcerile foarte bine întoarse până la capăt, să nu fim depunctați. Una dintre micuțele de la lotul de la Deva, cred că este Juravle, dacă o recunosc bine, de la Farul Constanța. Nu e. Nu, la sărituri 75, număr de concurs Golgota. 14 75. Ne întoarcem la Bârnă, vă rog. O vedem pe Larisa. Bârna, vă rog. Umărul sus și pe direcție. Și ușor. Stai. Bravo. Un fix al 360. Stat, repeat. Și acum tot ușor, cum spui tu. Un rondă salt. Stai. Bravo. Ușor în piruetă. Bravo. A scăpat de ce era mai greu. Să nu zicem hop. Până la coborâre, Moni. Mi-au transpirat mâinile, deci un cloș și legat de un cloș cu 180 bine executate. Pare stăpână pe situație Larisa. O Danilovă cu un sison. Sările obligatorii de sărituri. O ușoară ezitare la împușcăcioară. E insesizabilă. Stat lateral, stat. Și cu zâmbet. Se apropie Pentru de final. Da. Piciorul trebuie să fie tare, să înalțe, ca să aibă timp să înșurubeze. Hai, Lari. Rondă, flic, 1080, sta. Bravo. O bârnă bună. Da, întors. Cât de mult i-au lipsit concursurile Larisa. E un copil căruia îi place să evolueze în fața publicului, se încarcă cu adrenalină de la public. Și e un copil care are potențial și, cum ai spus tu, îi place să concureze, simte nevoia, doar că trebuie să fie stăpână pe ea, să-și adune emoțiile, pentru că a ratat ceva medalii din cauza emoțiilor. Și medalii mari. Exact. Nu, oricând și ești favorit la Olimpiadă și jocuri și campionate mondiale. E destul de frustrant să știi că ai avut medalia în mână și ai dat-o pe o cădere, pe o nesiguranță de-a ta. În momentul în care de mii de ori la antrenament faci elementul și chiar când trebuie nu reușești, e frustrant. Asiana Peng se pregătește deja. Dar așa înveți, practic, din greșeli, din concurs în concurs, și noi am ratat, dar ne-am ridicat și am mers mai departe. Și Larisa mi se pare în creștere de formă, de la o săptămână la alta arată mai bine. A crescut, deja avem o Larisa adolescentă. Nu mai e pici. Nu mai e pici, tot pici e pentru noi, dar s-a maturizat, se maturizează, se schimbă. Asiana Peng, un copil cu rezultate la juniori, e încă junioară, dar la începutul apariției în lot, după care a avut probleme de sănătate. A fost operată la cot.
15-60 pentru Larisa. Oho, ce notă! O notă bună, nu Foarte este, să spunem că poate am mai primit o zecime în plus, că suntem la Noi naționale acasă. la noi acasă, dar a fost un exercițiu bun. Și să nu uităm, E o notă bună. hai să amintim și faptul că lipsește din concurs Cătălina Ponor. Cu toți am așteptat să vedem revenirea Cătălinei, prima apariție după 2012 în fața publicului, dar din păcate Noi aici am în avut sală, norocul să o vedem la verificare, dar din păcate da, și la antrenamente de multe ori, din păcate o problemă pe gambă musculară, un mic hematom acolo, se pare că e o ruptură. Au scos-o, da, a scos-o din concurs, dar noi sperăm și avem încredere și că își dorește foarte mult să meargă la mondiale. Acum doctorii sunt cei în măsură să decidă ce îi pot face, încât să o ajute să concureze peste 3 săptămâni. Da. La cât de ambițioasă e, și tu o cunoști foarte bine, și cât de hotărâtă și determinată e, sunt convinsă că... Da, e bine că are toate aceste calități, dar va trebui să o ajute și piciorul, pentru Fizicul. că oricât de determinat ai fi și de, nu știu, cu adrenalina în sânge, dacă piciorul nu te ajută, intri în concurs, dar risci să pățești altceva și atunci nu cred că Da. e cazul să Tocmai la ea. pățească altceva tocmai la ea. Micuța Adriana Ariadna Stanciu de la Farul Constanța este eleva fostei gimnaste Daniela Mărânducă, acum Nicolai, antrenor și ea și soțul ei, Remus, la lotul de la Deva, alături de Nicolae Forminte, de Lili Cosma, de Ramona Micu. 14 și 10 pentru Asiana. E un dialog, vă spuneam, între Deva și Dinamo. Deocamdată nota Larisei duce Dinamo în frunte. Silvia Zarzu la sol. E un sol de care echipa are nevoie la mondiale. Rondă 5-4, legat cu un 1,80. A făcut acea aterizare înainte, nu a fost suficientă înălțime. Legat cu salt înainte, această linie a fost bine executată. Mie La îmi place nervul ei, nu? Da, nu are dificultate pe sol, dar este curățică, este curată în exercițiu și în evoluție. Dublu salt de chier, start. Săriturile artistice. Ce-a mai făcut pasul înapoi? Ca Mai să trebuie lasă să o o întrebăm zecime? pe ea, da. Da. Putea să stea acolo la aterizare, dar probabil nu a avut stabilitate bună și atunci a preferat să facă acel pas. Asta e o linie bună cu dublu lecher. Dată și pe coregrafa Marcela Fumea în spate. Exigentă, ca de obicei, doamna Fumea. Sunt și gimnaștii de la aerobic în sală, foarte mulți foști sportivi, foști mari campioni ai sportului românesc și nu numai. Am văzut-o pe Laura Badea în sală, medaliata cu aur la Jocurile Olimpice din 96, campioană mondială la floretă, și colega ei de echipă, Roxana Scarlat, împreună cu băieței. Colegele noastre, Da. Andreea, Silvia, nu mai Corina, spun de Sandra. gimnastică, de ele nu mai vorbesc. Sper că au Sunt toate apucat aici. să ajungă toate. Da, pe Andreea am văzut-o. Andreea, Silvia a Iată venit. pe Laura, alături de fiica ei, Maria. Laura a fost la Jocurile Olimpice de la Londra
atașatul din partea Comitetului Olimpic pe lângă gimnastică, da. Le cunoaște bine pe unele dintre fete. Ea e Georgiana Jurable. (14.80) e cea mai bună notă la sol de până acum, nu? Da. Jurable cred că a fost pregătită la Constanța de către Camelia Voina, a fost a gimnastă. Da. Olivia Câmpian, ea este o speranță pentru toți. Oli, cum o alintă lumea, o gimnastă înaltă, foarte elegantă. Lipsește cea mai bună, să spunem, dintre fetele de la Deva, Ioana Crișan. Din păcate e accidentată. Nu se lucrează pe niciun aparat. Da, E moment de respiro. liniște. Câmpian este de la Arad deloc, dar e deja de o perioadă bună la Deva. Iată și pe micuțele fete de la Farul. Ratare la paralele, la acea trecere, n-a menținut. Și putea să, nu, putea ce dat să ușor. se ducă. Da, avea o întoarcere. Și a doua. Compromis total exercițiul. Butunoi, Beatrice de la Galați. A sărit și Câmpian. Un Iurcenco cu un șurub. 3,60. Iată săritura Oliviei. A avut amplitudine, picioarele întinse, cred că pregătește și un 7-2. Am văzut-o la încălzire sărind, da. A doua și evoluție. cred că o va face a doua această săritură. După codul afișat în spatele ei, nu prea. Nu prea? Da, dar poate că a greșit cineva introducerea acelor cifre. Se lucrează la bârnă, e Carmen Glăvan de la Farul Constanța. E destul de înfiptă. Da, da. Cuibul n-a prea fost cuib. Cuibul, e mai greu cuibul. Dar încearcă. Îl poate perfecționa. S-a dezechilibrat la acea poză. Puțin, da. N-a deschis. Aceasta, da, n-a fost deschisă cum trebuie. Da, și o coborâre mai ușoară. Da, până la urmă Oli a sărit simplu. Da. Poate că antrenorii au simțit că ieșirea din masă nu e suficientă pentru un Iurcenco cu două șuruburi și iată pe Lili Cosma. Ia uite ce cadru frumos, plânge deja Carmen, nemulțumită de evoluția ei. Antrenorul simte, nu? Foarte bine. Da, mai te bine cunoaște mai bine. 360 pentru că l-a sărit bine. Nu înțeleg de ce a făcut salte întins, dar... Pentru că la junior este permis să se sară două sărituri, nu? Identice.
Păi tocmai că nu au fost identice. Nu, păi da, asta zic, ar fi se putut, cum spui tu, să sară, regulamentul tot acel 360. Ioana Nicoară a fost rezervă anul trecut la mondialele de la Nanning din China, e senioară, sunt doar 7 senioare la start la acest campionat național și din 6 trebuie să fie echipa pentru mondiale, așa că antrenorii n-au de unde să aleagă, trebuie să meargă cu ce au. De mult timp nu se mai face selecție la naționale. Lucru, de fapt nici noi nu aveam în lot fete în caz că se accidenta una din noi, așa că trebuia să avem mare grijă să fim întregi. Da. Lăcrămioara Moldovanu, antrenoare la lot, fostă gimnastă, Lăcrămioara Filip și ea participantă la campionatul mondial din 89 cu echipa. Și soțul ei este la lot. Lucian Sandu este de asemenea unul dintre coordonatori. Adela Popa și Ionica Coroiu. Sare Ioana Nicoară. Cam ce-a sărit Oli, da, a doua execuție. Iurcenco simplu. Da, e un aparat la care cele care vor fi în echipă vor prezenta Iurcenco cu 2 șuruburi, ceea ce e îmbucurător, dar în condițiile în care te bați cu Statele Unite, să nu ne gândim la celelalte echipe, că... cu Rusia. Ai văzut ce surpriză au făcut rușii la europene, au venit cu Afanasieva și cu Pașeca. Da, rușii sunt imprevizibili, așa că nu poți să te bazezi pe ce vezi la un concurs. Cu acel amânar, săritura inventată de Simona Amânar și care ți-a adus ție, asta vreau să zic, titlul olimpic la Atena în 2004, una dintre cele mai frumoase sărituri amânar ever. Da, chiar recunosc că mi-e dor dacă aș avea acum niște puteri supranaturale, să concurezi. Aș fi în capătul pârtiei și aș concura, dar mi-o imaginez în capul meu, așa că... Apropo, mai ai momente când simți că sari? Sau evoluezi mereu, deci visez în continuare că sunt la concurs, că sunt la antrenament, visez fetele pe domnii antrenori, deci nu e... Un copil foarte talentat, această ciurușniuc, Andreea de la Steaua, dar capricios ca orice talent. Ea are vârstă anul viitor de senioare. Cred că au nevoie de mai multă ambiție aceste junioare și trebuie să muncească foarte mult pentru a putea crește și pentru a face față nivelului, pentru că din păcate noi am cam regresat, iar ceilalți au crescut. Sunt departe. Până acum era invers. Da, până acum echipa României vroiai, nu vroiai, era pe podium, indiferent de problemele de sănătate, de starea pe care o aveam, noi ne adunam, munceam foarte mult și când venea concursul ne făceam treaba. Trecem prin studio și revenim gânditoare, doamna Bitang, mai vesel domnul Belu. Da, cam asta au fost rolurile pe care și le-au asumat la lot. Unul omul bun, celălalt se schimbă, depinde. Da. N-ai cum, trebuie să... Normal. Trecem prin studio și revenim. Ne-am întors în transmisiune directă. Vom urmări în acest schimb solul și săriturile, acolo unde sunt fetele de la lotul mare, cele care vor alcătui echipa pentru mondialele de la Glasgow. Iată pe Silvia Zarțu, se încălzește la sărituri. Le-am văzut în tribună și pe Ștefania Stănilă, pe colegele ei, pe Orzu, pe Vulcan, pe Denisa Stanciu. Cele mici s-au întors de la un concurs de junior tradițional de la Yokohama din Japonia. Din păcate n-au prins podiumul acolo. Lipsește Andreea Munteanu, paradoxal, după ce a câștigat titlul european. Pentru multă lume e un semn de întrebare, însă Andreea are probleme. Probleme de răzgândire, probleme care o fac să nu se antreneze normal.
N-are cum să prindă echipa doar cu un aparat pe care îl face din când în când. Are nevoie să-și găsească în ea motivația de a merge mai departe. Antrenorii au încercat toate lucrurile posibile și imposibile cu Andreea Munteanu, dar din păcate nu are constanță în pregătire și dacă nu ai număr de repetări, dacă nu te pregătești, nu ai cum să vii la concurs. Și Ștefania Stănilă trece printr-o perioadă mai grea și de aceea, ciudat, după ce au fost campioane europene cu echipa la Sofia și s-au strâns foarte bine acolo lângă Iordache și Bulimar, lucrurile n-au mai mers bine. Fix asta îl întrebam pe domnul Belu, ce au pățit fetele de sunt în tribună. E trist. Da, mă gândeam că le vom vedea astăzi pentru că sunt de real ajutor echipei. Vedem pe Laura. Hai, Iurcenco. 7-2. Un pic deviată. Un pic deviată, mai trebuia puțină înălțime să vină, să fie aterizarea mai bună. Da, cred că a fost încălzire, n-a fost concurs. Da. Da, a fost deci încălzire, da. La sol, prima este Ocolișan. Așa e. Nu. Nu, Laura nu avea cum să fie Laura prima. Ba da, se arbitrează deja, se da. arbitrează? E prima, uite, la sărituri. Da. Andra Angelescu, pentru Dinamo, e prima la sol. O vedem. A mișcat piciorul în acea piruetă la poziție 180. Laura Jurga la sărituri. Angelescu cu acea aterizare poate lua pe aici pe 90. Haide, Ana! Hai, Ana! Da, mai înaltă, mai frumoasă, mai exact pe linie, exact, nu? Da, și a avut amplitudine și atunci aterizarea e mult mai înaltă, mai dreaptă, nu lași 10 că aterizezi cu numărul jos. Părerea mea este că această săritură Anei Maria Ocolișan e cea mai bună, cel mai bun aport al ei, da, dar, acum se vede. Da, acum ea intră la sărituri, ne bazăm pe nota ei pentru echipe. Da. Am văzut-o la antrenamente, încercând și 900, da? Într-o vreme, da. Dar e cale lungă și tu știi bine asta, de la antrenament la... Și vedem și săritura Laurei. Oh, ce mâini pe masă care, a avut. Da, nu are ieșirea din masă suficient de bună pentru a avea o amplitudine mare. Și de aceea am și văzut aterizarea aceea destul de joasă. Asiana Peng nu e aparatul ei forte la sărituri, de altfel face un Iurcenco simplu. Am văzut-o și la încălzire. 15-10 pentru Ana. Bravo, da. A fost o săritură bună. Da. La sol se pregătește Diana Bulimar, imediat după ce o să apară nota pentru Angelescu. Să vedem pe Asi. Povestea ei a fost prezentată de mult și la jurnalul sportiv. Tatăl ei este chinez, mama este din Deva. Profesoară, mai are un frate. Și iată și pe Diana Bulimar,
În lipsa Cătălinei, este veterana acestui concurs. Da. Și mă bucur că și-a revenit atât de repede și poate concura. Da, aproape că nici ea nu mai credea la un moment dat. Mi-a spus că le mulțumește foarte mult celor care au crezut în ea, antrenorilor, colectivului medical, kinetoterapeutului și masorului. Toma Vasilescu, Florina Ștefanei. Dacă ai un psihic tare, poți trece peste orice și îți poți reveni atât timp cât crezi în tine. Și doctorului Mihaela Belghie. Haide, Didi! Haide! Dublu întins, bine executat. Sperăm că n-ai ieșit afară. Nu, n-a fost afară. N-a fost. Tsukahara Iker, bravo! Arată mult mai bine decât la europenele din aprilie. Da. Didi știe să se stăpânească, să-și ascundă emoțiile, să se adune pentru concurs. La verificare a făcut totul pe groapă, acum o vedem pe tare și liniile foarte bune. Stai, bravo. Și e bine că nu își ferește genunchiul. Mă uitam că nu cel operat ultima oară este bandajat, ci celălalt. Deci... Hai, Didi, hai! Haide până la capăt! Sus! Stai! Bravo! Acum a ieșit. Și a făcut liniile pe tare, solul, Da. Bravo, Didi! în 3 săptămâni are timp Să mai crească. să de mai aici. crească. Iar eu am pierdut pariul cu Lucian Sandu. N-am crezut că într-un timp atât de scurt va putea să facă dublu întins la Îl naționale. face și îl face foarte bine. Da. Cred că nu dublu întins era problema pentru Didi. Și Tsukahara. Da. Și ei îi place să concureze, are deja rutină, are experiență, e vârsta care e în spatele E vârsta, ei și... exact. Chiar am întrebat-o când a fost la Izvorani, zic, cum poți, pentru că nu știu, nu am fost operată, Da, tu n-ai- slavă ai Domnului, fost nu am avut norocoasă. accidentări. Și zic, cum poți să treci, ai 2 operații la un genunchi, o operație la celălalt, e destul de greu să-ți revii, când ești în formă maximă să te trezești că te lasă ceva. Și a zis că poate, că își dorește și am zis, mă bucur și te apreciez pentru că nu foarte mulți pot să-și revină. La Bârnă e o sportivă din Belgia, e lotul național de la Mons. Lotul celălalt, au 2 loturi belgienii, ca și 2 federații de altfel. Acesta care a venit la București este coordonat de Corina Moroșan, Da, și ne bucurăm că antrenare a din venit România, dar a o fost la Marea antrenoare, Britanie da. mulți ani. A sărit și Silvia Zarzu, Monica, și a avut un Iurcenco cu 2 șuruburi destul de bun. Destul de bun, poate vedem și reluarea, că noi din spate... Da. Nu știu dacă au fost pe fază colegii. Așteptăm să vedem nota pentru Zarzu la sărituri. Va fi tot undeva la 14, 800, 700. 14,70 e nota pentru Didi. Didi, da, la da, da, sol. da. Și acum urmează Larisa, vicecampioană mondială în titră la acest aparat după fenomenul Biles. Nu avem ce face, e contemporană cu săritoarea Biles, dar Larisa e mai artistă. Hai, Larisa, e mai frumoasă a noastră. Sus! Hai, stai, bravo. Tsukahara Iker pe prima linie. Cred că și-a modificat puțin liniile. Sau vedem acum. Nu, și le-a modificat un pic pentru că nu poate să facă țuca dublă. Hai, încă. sus. Bravo. Da, nu poate face țuca dublă și A atunci lucrat nici 8 nu luni, avea... Monica. Da, nu avea de ce să riște Da. acum. Dar o pregătește. O face, știu că o face.
Săriturile artistice bine deschise, cu amplitudine întoarse. Și uite-te cât de degajate și de frumoase e. Da, Heinari. 1080, întors, bravo. Și la Larisa un sol mult mai bun față de... Au crescut de la o evoluție la alta, bravo și ei. normal, trebuie să crească pentru că se apropie campionatul mondial și atunci trebuie să urci. Un copil talentat, dar destul de ghinionist în ceea ce privește accidentările. 2012 ar fi trebuit să fie anul ei, a apărut acea problemă în talpă la jocurile de la Londra. A venit 2013 când a fost mai bine, un pic la europene, apoi iarăși ne-am întristat la mondiale cu căderea de la Bârnă. 2014 a fost jumate-jumate. Să sperăm că va reuși până la urmă. Ea vrea clar la Rio să fie pe podium, să vedem. O văd și pe Cătă jos, lângă ele. Nici nu vreau să mă gândesc cât de tare strânge din dinți. Da. Și cum se simte, pentru că și-a dorit foarte mult să concureze. Și acum Larisa are un talonet special în talpă. La sol acest talonet o ajută, la piruete mai ales, dar la Bârnă o incomodează un pic. Nu la simte Bârnă nici Bârnă. nu lucrează, da. Ba nu, îl are, n-are ce face, dar n-are voie să lucreze fără el. E bine că s-a obișnuit. Da. Sunt foarte multe gimnaste care, indiferent de durerea pe care o au la Bârnă, nu pot purta nimic pe picior. Și revedem, mulțumesc colegilor, pe Silvia Zarzu. E nevoie de acest Iurcenco cu 2 șuruburi. Dar ce ținută! A avut picioarele îndoite din prima parte a zborului. Da. N-a fost întins. A lăsat câteva zecimi. Nu știu ce notă a primit. Da, n-am văzut nota. Nu am văzut nota. Va trebui să lucreze la ținută foarte mult. Da. Să se întindă. Ariadna Stanciu, încă o dată în transmisiune la sol. Această grupă a farului Constanța e lângă Dinamo. Da, e micuță rău și simpatică. Mi-amintește... Are mai mult de 12 ani. Nu cred. Nu cred. Mi-amintește de Ghita, o gimnastă care a fost pe vremuri la lot. 15-15 la sol pentru Iordache. O notă bună. Da? Sper să rămână în media asta. Ar fi extraordinar pentru ea, gândindu-mă la individual, la mondiale. Da, Larisa oricum se bate pentru individual, are 4 aparate și în noi sperăm să fie în primii 3 pe podium. Acum vom vedea culoarea, dar să fie pe podium. Dacă își face concurs fără ratare, eu cred că e imposibil să nu fie pe podium. Ritmuri grecești, ca să ne amintim de Atena, cea mai frumoasă și cea mai bună ediție a Jocurilor Olimpice pentru gimnastica românească. 4 medalii de aur din 6 posibile. Și să nu uităm și un argint și un bronz. Da, bine. Aproape că nu mai contează, 4 de aur. Contează, pentru că fetele au muncit și contează Monica. Cele, dar da, cele 4 de aur mi-aduc și acum aminte că Neluțu, care astăzi este coordonator la lotul de băieți, ne-a întrebat după finala de la sărituri, cred, ce mă, dar mai aveți de gând să luați multe? Parcă sunteți la naționale. Zic, păi, mai avem și mai avem o zi. Da, a fost o olimpiadă de vis. Nu știu dacă o vom putea uita vreodată. Sperăm să ne depășească viitoarele generații, să ajungă la... Nu mă provoca. La atât
de multe medalii de aur, sau nu știu, măcar pe jumate, acum nu contează numărul neapărat, dar să fie o medalie de aur. Tocmai pentru că generațiile viitoare să ajungă din nou pe podiumurile mari, s-a început acel proiect Țară-Țară Vrem Campioane, un proiect născut din grija și din inițiativa doamnei Bitang, cu ajutorul unui sponsor extrem de important, care a găsit bunăvoință să îndrepte banii spre gimnastică. Încet, încet se văd semnele. Dar mai avem de așteptat. Mulți ani. Mai avem de așteptat, mai avem nevoie de răbdare și avem nevoie de copii care să-și dorească să muncească, să-și dorească să câștige, să treacă peste, nu știu, peste dureri, peste limite. Exact, peste sacrificiile pe care trebuie să le faci, pentru că până la urmă gimnastica nu e alt sport, e un sport greu, e frumos, îți aduce satisfacții dacă știi să muncești foarte mult. Da. Greu de tot. Și ai nevoie și de puțin noroc, și de talent, și așa o multitudine de lucruri pentru a reuși. Beatrice Butunoiu de la Galați la Bârnă. Stanciu a primit 13 și 15 parcă la sol, da. Acum e Georgiana Juravle. Frumoasă pirueta. Echer pe prima linie. Frumoasă săritură, a avut amplitudine la acești lateral cu stâlcici. Frumoasă și coregrafia la lot, la Deva la junioare. Doamna Dorean se ocupă de acest lucru. Marcela Fumea și Adriana Pop la lotul mare. E important și coregraful, chiar că ar trebui să facă parte chiar din colectivul tehnic, pentru că până la urmă, da, asta și este. Trebuie să știe să se plieze pe persoana ta, să te ajute în acrobatică. Să simtă caracterul fiecărui sport, fiecărei sportive, fiecărei gimnaste, să-ți găsească muzica și mișcările potrivite. Da. La Bârna, Alexandra Mihai de la Clubul Sportiv Școlar 2 din București. Și a început acum exercițiul. Are ceva emoții. Da. Noi am revăzut o parte din exercițiul Georgianei Juravle. Se lucrează la Bârnă.
Greșeli mici, dar multe pentru acest integral. Nu știu dacă e aparatul câte ei. emoții are se vede. săraca. E bine că a stat pe gândă și nu a ratat. Și cred că s-a terminat această rotație. Nu, mai avem un sol. Iată pe Andreea Răducan alături de Silvia Stroiescu și Corina Ungurean. Trei mari sportive, trei mari gimnaste. Chiar s-au împlinit recent 15 ani de la momentul unic de la Sydney, pe 21 septembrie, când Răducan, Amânar și Olaru au scris istorie, un moment irepetabil pentru că s-au schimbat regulile. Da, de atunci s-a modificat regulamentul și nu au mai lăsat trei fete dintr-o țară. Dar ce concurs, ce povești frumoase de spus la bătrânețe nepoților și copiilor. Și chiar dacă ulterior Nurofenul a schimbat ierarhia, pentru toți românii și pentru noi toți în suflet, Andreea Răducan va fi veșnic campioana olimpică de la Sydney. Nu poate să ia nimeni evoluțiile, notele, deci ea își merită absolut pe deplin acest titlu. Chiar dacă Cio n-a acceptat, până la urmă știu că Andreea a avut și o întrevedere cu Bach, s-a închis cazul, dar important e ce simțim noi în sufletele noastre și ce simt ea să fie liniștită și apreciată pentru ceea ce a făcut. E greu. N-aș putea să mă pun în pielea ei. Nu știu cum se simte, cum s-a simțit atâția ani. Bine că nu s-a lovit. Da. Carmen Glăvan chiar pe final, un sol frumos artistic, i-a alunecat piciorul. Să știi că mi-au spus și băieții de această problemă, solul este nou, abia a fost adus, acest Janssen Fritzen și alunecă. Da. Băieții au folosit chiar mult magneziu și cipici din acest motiv. E ciudat totuși că nu s-a ales un... la mondiale. Știu că... Da. În America. În America, da, ratam, parcă eram pe gheață. Revenim și o să vă povestesc ce am vrut să spun despre acest sol. După pauză trecem la al treilea aparat. Revenim așadar. Pasul 1, ridicatul, apoi soluția de îndepărtare a petelor și înmuiatul. Apoi, în sfârșit, dozarea. Sau poți spăla altfel. Cu Ariel 3 în 1 poți. Primul detergent de rufe cu 3 compartimente de până acum. Curăță, îndepărtează petele și dă strălucire. Ariel 3 în 1 poți. Tot ce aveți nevoie. A nu se lăsa la îndemâna copiilor. Bună, sunt Ania. Îmi place efectul de gene false, dar cine ar vrea să le aplice în fiecare zi? Acum, cu noua mascara Big & Fall Slash de la Avon, este mai simplu ca niciodată. Obții efectul de gene false în doar câteva secunde. Aceasta este declarația mea de frumusețe, iar genele mele o răspândesc cu fiecare clipire. Comandă acum online pe avon.ro. Avon, prin frumusețe. Suntem din nou în transmisiune directă. Sala polivalentă sunt campionatele naționale de gimnastică ale României, echipe și individual. Era să se accidenteze Lucian Sandu la încălzirea de la sărituri. I-a fugit piciorul. Da? N-am văzut, n-am fost atentă. Da, Bulimaria a spus, aveți grijă. Așadar, nu avem nevoie și de antrenori accidentați. Da, Dinamo este la sărituri, bravo, iar Deva la paralele. Acestea sunt aparatele pe care le vom urmări în principal, iar cele mai bune fete de la lotul de junioare de la Deva vor fi la Bârnă. Iată pe Silvia Zarzu acolo la încălzire. Cristi Moldovan lângă fete la paralele și Ioan Coroiu. Lucian Sandu e pe pârtia de la sărituri. La paralele deschide Laura Jurca de la Deva. La sărituri prima e Andra Angelescu. E adevărat că la sărituri merge foarte repede.
dar poate până se dă nota avem timp să o vedem pe Laura Jurcă, așa că vom rămâne la paralele. Un aparat care în anii trecuți ne-a adus multe rezultate. Avem campioane olimpice, campioane mondiale, însă cu greu s-au mai găsit în generații fete mai multe fete cu aptitudini pentru acest aparat. Începe Laura Jurcă la paralele. Foarte aproape de foarte bară. aproape, da, la desprindere și a îndoit și puțin genunchii. Brată liberă cu 3,60, legat de un ghinger. Acum mi s-a părut departe mie de aici. Da, suntem cam departe de paralel, iar pe ecran e ciudat. Dar nu, a prins bine legarea. E întinsă, are ținută bună Laura. Da. 60 se pregătește de coborâre. Mi se pare mai îngrijită la întoarceri, mai atentă. Sahara. Dar din păcate greșeala a fost mare la acel cacer, nu? A venit destul de aproape, da, și o vor de puncta arbitrele și a duit și picioarele. Sigur, 30 în 4... 5. Da, spre 5. Coate îndoite, genunchi îndoiți. Asta este coborârea. Tsukahara. Trusa din care nu lipsește mierea. Da, chiar dacă acum lucrăm cu palmiere, un lucru bun pentru că nu mai avem atât de de fapt, fetele nu mai au atât de des probleme cu palmele. Sare Didi. Da, sare Hai, Diana. Didi. Hai, a făcut o săritură simplă. Totuși o Un rond de întoarcere, 3,60, dar e o întoarcere, e bine că a sărit. ținând cont că a fost operată la genunchi. De fapt, ea după prima operație n-a prea mai sărit 7-2 decât la antrenamente. Dar la mondiale Antrenorii- sunt sigură că va... Crezi? Nu cred că e Nu nevoie. va Nu, face? și e riscant. E riscant, atunci, dar o avem pe Larisa, pe Ocolișan, și pe Jurca și Zarzu. Jurca și Zarzu, da. Și avem 4 din 4 pentru calificări. Pentru că riști să pierzi un om pentru celelalte aparate, iar Diana Da, e de trebuie bază. să facă pe- și paralele, și sol, și bârnă. Larisa are medalie la sărituri, la europene, la Moscova. Sare un 7-2 frumos. A avut note de peste 15 pentru echipă. A sărit bine la încălzire. N-am văzut-o, De da? data asta, că am mai văzut unul mult mai devreme și acela n-a fost atât de bun. Dar îl face, în concurs îl face bine. Și în 2014 a fost pe podium la Sofia, la sărituri, bronz. La Moscova a luat argint. Însă bătălia mare vine de pe alte continente la Da. sărituri la nivel mondial. Sandra a profitat la Londra la maximum de moment și a devenit campioană olimpică la sărituri. Da, lucrează Ocolișan la paralele. Oh, A prins. a prins, da. Nu a avut amplitudinea necesară, dar a prins acea desprindere. Putem trece la paralele? Mulțumesc. Un pic de ritm i-ar trebui Anei la paralele. Da, mai multă viteză. A rămas pe aparat, e important și asta. N-a avut greșeli foarte mari. Nu, mi n-a s-au părut mai mari decât ale Laurei. Nu. Și la fel are și o ținută bună. Dificultatea ne bate, dar să facă integral bun, fără ratare, să nu lase zecimi
La stând pe mâini, trebuie duse toate stând pe mâini și menținute. Întoarcerile făcute în Să unghiuri. trecem la sărituri. Fetele o și încurajează deja pe Larisa. Ne-am văzut-o pe doamna doctor Mihaela Beldie și pe Toma Vasilescu, mereu atenți la dorințele fetelor și la problemele lor, nu neapărat dorințe. Hai, Lari, atentă! În rondă 7-2 bine sărit, ținută, puțin deviată din masă, dar 15. Da, pentru că fură un pic la intrarea în masă, nu intră cu rondă, mâinile. nu face Da. flicul complet. Corect, da, uite, Fură puțin un pic fură din întoarcerea. întoarcere, da. Ceea ce o împiedică să aibă înălțime până la urmă. Ieșirea din masă contează și atunci dacă nu ești complet dreaptă, dar săritura e bună, nu... Da, bine, e o chestie minoră, se poate și corecta. Exact. Nu e grav. Sunt curioasă dacă se duce către 15, ar trebui să comparăm această săritură cu cea a Anei Ocolișan. Sunt la fel. Cam acolo, nu? Da. Și Larisa are amplitudine, ținuta este bună. Părerea mea că Ana a sărit mai bine. A sărit mai bine, da. Larisa a fost deviată. A fost din deviată, masă, exact. Da. Lucrează Iridon la paralele. Mulțumesc. Desprindere. Ghinger a venit destul de aproape de bară, dar are o ținută bună. Foarte frumos întins. Vârfurile întinse, genunchii foarte bine. Da, ea a avut câteva zile de pauză totală pentru că a avut o întindere subfesieră foarte sâcâitoare și chinuitoare pentru gimnaste. Și da, e foarte ciudată și, exact cum ai spus tu, sâcâitoare această întindere. Bravo, Andreea! Bravo! Avem nevoie de exerciții bune la acest aparat, chiar dacă nu avem o dificultate foarte mare, trebuie să stea pe aparat. E condiția esențială pentru a prinde calificarea, pentru că acesta este obiectivul în momentul de față, calificarea echipei la Jocurile Olimpice de la Rio. Și pentru că colega mea, Dana Alexe Popescu, e alături de Cătălina Ponor, propun să le auzim, să auzim pe Cătă. Ce supărată e! Da. Ce faci, Cătă? Cum te simți? Văd că ești pe margine aici alături de fete. Este normal să fiu alături de fete, este normal să le încurajez. Sunt colega lor și mi se pare un gest frumos să fiu aici alături de ele. Ce să fac? Sunt bine. Vrei să fii bine, asta este mare lucru, că ai un psihic extraordinar. Sunt pozitivă și sper într-o recuperare foarte rapidă. Mondialul se apropie și vreau din tot sufletul să fiu acolo. Doamne ajută! Pronosticul nu este prea grav, nu? La ce vă referiți pronostic? În sensul că nu ești atât de tare accidentată, e grav? Este o ruptură de gradul 1, sper să se refacă repede. Acum depinde de cât de repede va funcționa piciorul meu și cât de repede se va recupera. Eu sunt sigură că vei reveni cât de curând și vei prinde mondialul pe care ți l-ai dorit atât de mult, că de aceea te-ai întors și pentru Rio, evident. Doamne ajută, am muncit lunile astea foarte mult și îmi doresc foarte tare să fiu acolo la mondiale și să pot să le ajut pe fete. Multă sănătate și baftă să ajungem. Să fiu. Mulțumesc, Dana, tare Cătă, aș putea spune, da, e greu momentul pentru Cătălina, dar a spus că am muncit mult, foarte mult, să știi că m-am dus foarte des la antrenamente tocmai ca să o văd. Să-ți revin. Poate că a vrut prea mult într-un timp atât de scurt. Asiana Peng, la foarte mult da. să ajute echipa și atunci a tras de ea foarte mult. Și în 3 luni să-ți revii, să concurezi, e deja fenomen. Da,
să fii deja în echipă cu fete care sunt Și cu să fie 10 ani mai bază, mici decât să fie ea, bază chiar mai mult, da. în echipă. E de admirat tot ceea ce a făcut Cătălina și ce face pentru echipă și pentru ea. Nu oricine rezistă, cât de aproape de bară. Să sperăm că va reuși Cătă să treacă peste acest moment, adică să o ajute sănătatea să-și revină. Foarte frumoasă și ținuta Asianei, vârfuri foarte frumoase, originile chinezești o ajută, nu? Deci spun cuvântul, da. E întinsă, e frumoasă. Poate va avea și ea o explozie anul viitor. Dacă nu va mai avea nicio accidentare și va putea să lucreze continuu, să progreseze, să-și îmbunătățească exercițiile, sunt viitoarele senioare, deci... Da. Da, de sănătate e nevoie. De altfel, în această nebunie creată de dificultate, vedem la ce s-a ajuns la nivel mondial, la nivel mare, ce a ajuns să facă Biles, elemente aproape incredibile pentru gimnastica feminină. Sunt băieți care nu execută, exact. ce face ea. Riscul accidentărilor este foarte mare, de aceea se discute la Federația Internațională despre acest lucru. Dar trebuie o pregătire foarte bună. Fizică foarte bună, pentru că altfel nu poți susține să faci elementele acelea. Adică nu poți să faci 900 la sărituri dacă nu ai o bază, nu ai o detentă, nu ai și elementele la sol. Da. Adică trebuie să fii strong, puternică, foarte puternică, să poți să le faci. Și cred că americancele mănâncă pregătire fizică pe pâine. Am întrebat de multe ori ce fac de arată așa. E impresia că dacă ai arunca un ac spre mușchilor, nu intră. Și mi-au confirmat mai mulți antrenori români care sunt acolo. Marta Carolin mi-a spus... Au copiat, au avut ce copia. Da, exact. Deci, au avut de unde copia. Marta a spus așa, endurance. Exact, e cuvântul de bază. Și Nadia mi-a confirmat că fac foarte multă pregătire fizică. Altfel nu ai cum să-ți duci la capăt un exercițiu la sol cu 4 linii cum le face Biles, adică de dificultate foarte mare. Îți trebuie rezistență, putere, tehnică. Să nu mai vorbim de tehnică, da. Butunoiu este Beatrice de la Galați la sol. Da, Biles, să revenim la ideea noastră, termină solul cu țuca dublă. Da. Carmen Glăvan la sărituri. Peng n-a trecut de 13 la paralele Silvia Zarzu. Nu e specialistă la acest aparat, dar e obligată să facă pentru echipă. De fapt, ca să prinzi echipa, trebuie să faci 4 aparate. Și nu mai spunem de schimbările de regulament ale FIG-ului pentru următorul ciclu olimpic, când toate ar trebui să facă 4 aparate. Toate gimnastele. A prins. Da, cu greșeli de ținută. Picioarele depărtate. Din ce am văzut eu de la distanța aceasta. Da, nu are dificultate, e pur și simplu pentru echipă. A făcut Clehara la coborâre. Da. La bârnă e Ioana Nicoară.
Să trecem la bârnă puțin. Nu are rost pentru că s-a terminat exercițiul. Sol cu Alexandra Mihai. Rondă flic 1080. A făcut bine. Da, bună linie linie. apropiate, întinse. Aterizarea acest dublu a fost destul de joasă. Joasă în sensul că umărul a fost Umărul prea a jos. fost jos, da. Detenta, lipsește detenta, explozia din sol. Ne-ar trebui niște arcuri, să le mascăm, să le ascundem undeva. E un element greu spre înainte. Din păcate l-a ratat. Am văzut că și la încălzire a ajutat-o foarte mult domnul Forminte. Nu face flicul, bine, Da, mi-aduc de aminte la că flic, domnul Belu da. a spus că a văzut-o și nu are... Mare de corectat acel flic înainte. S-au muiat picioarele. Sper să nu se fi lovit. 14 și 10 a primit o notă bună Nicoară la bârnă. Urmează Ciurujniuc, să o vedem la bârnă. Mai trebuie deschis acest cloș. Frumoasă legarea. Ține. A venit bine. Un flic, da, cu salte chiar. Văd că multe gimnaste optează pentru această linie. Are emoții Mari. Și emoțiile cam dispar după primul aparat. La bârnă, cred că niciodată nu dispar. Decât când ai făcut coborârea. Sau când ai salutat publicul. Da. Bine, sunt gimnaste care, după primul element, dacă ea ieși bine, și de obicei e cel mai greu primul, își duc până la capăt și restul integralului. Dacă ar și munci mai mult un pic Ciurujniuc, ar avea și mai mult de câștigat. E frumos construită, e talentată, dar nu e suficient în gimnastică. Spahara la sol. Laura Iacob de la Onești. Păcat de aceste aterizări. E foarte micuță și ea.
Vesel solul ei, se potrivește vârstei. Da. Toate ați trecut prin așa ceva? 14:45, o notă bună pentru Ciurușniuc la Bârnă. Să vedem cine a avut peste. Normal, Larisa o scoatem din calcul. 14:75 Bulimar, deci e a treia notă la Bârnă. Ne apropiem de ultimul schimb, cel care va decide campioana și la echipe și la individual. Trecem prin studio după ce revedem finalul de la sol și revenim. Am revenit în transmisiune directă, ultimul aparat, Dinamo e la paralele, după două aparate conducea echipa din București în fața primei echipe din Deva. Clubul din Ardeal e acum la Bârnă. Ne interesează și solul cu a doua echipă a Devei, dar în special paralele și Bârnă. Și după trei aparate, ținând cont de notele pe care le-am notat noi, clar că tot Dinamo e în față. Larisa a primit, Monica, 15:30 la sărituri. A sărit bine, ți-am spus că a avut o amplitudine mai mare. Și Ana a primit o notă foarte bună. Dacă va sări la fel și la mondiale, sunt Crezi sigură că că primesc se va... peste 15 la mondiale? Eu sper. Acum suntem la naționale, punctajul sau arbitrajul este diferit față de cel de la mondiale sau de la orice altă competiție internațională, dar cu picioare întinse, cu amplitudine, cu picioare apropiate, undeva la 14-9, Da, între 14 și 15, nu? că vom lua. Și de ce nu și 15? Larisa poate lua liniștit 15 la sărituri. Da, sunt corecțiile de care vorbeai tu. Începe la Bârnă Laura Jurca. Sigură până acum Laura pe ea. Stai. Avea legare Danilova, a ridicat piciorul. Danilova laterală. Cloș lateral. Vârfurile degetelor s-a agățat de Bârnă. Saltul ține. Pregătirea pentru coborâre. Flic pe 1, flic pe 2, dublu. Păcat că s-a dat jos la acel salt. A venit pe direcție, nu înțeleg de ce. Da, nici mie nu mi s-a părut deviată. Da. A respins-o Bârna. E supărată. Și deja se pregătește la paralele Diana Bulimar. Păcat de aceste mici greșeli. Iată aici. A ridicat piciorul și... Da, piciorul stâng a venit bine pe Bârnă. A ridicat piciorul drept, nu înțeleg de ce. E coborârea. A avut oarește probleme în ultima săptămână la antrenamente cu un Cacev Didi, dar sper ca de data asta în concurs să fie totul ok.
Are un integral bun, Didi. Da, și mai mult decât atât, Didi a fost deschizătoare în echipa României și la europene și la Jocurile Olimpice. E o calitate în plus pentru o gimnastă, nu oricine poate să deschidă, pentru că mai ales în anii trecuți, când România se baza mult pe siguranță, era important omul care deschidea concursul. La noi, la Olimpiadă, mi-aduc acum aminte, Oana Bana a deschis concursul la paralele. 13,75, nota pentru Jurca la Bârnă. Cu ratare. Da. Și cu foarte multe zecimi date. Începe Diana, nu? A început Ocolișan. Da, a început Ocolișan. Să vedem, să trecem la Bârnă. Cred că arbitrele așteaptă, da, ca să termine Ana. Până acum n-a avut decât câteva poze artistice. Stai. Bine. Sal, Sechier. E cam teamă de Bârnă, să știi. Ține. Înainte. A primit verde și Didi. Da, o vedem în plan îndepărtat. Cred că ar trebui să o vedem pe Diana. Și acum o vedem pe Ana în plan secund. Hai, Didi. Aici. Bravo. Ușor a fost aproape de bara, îndoit coatele. Haide. Ușor. Tace, bravo. Trecere, ține. Foarte bine cu balansarea. Un pic cam precaută Diana, nu? Mie așa mi se pare. Și coborârea simplificată pentru aterizare. Bravo, Didi. A avut, da, după cum spuneai și tu, probleme la cel cacevla și la verificare. I-a scăpat palmiera. Dar l-a făcut acum. Ocolișan a stat pe Bârnă, nu am văzut rezultat. Da, da, nu, a stat pe Bârnă, da. A stat. Dublu echer la coborâre. Kinetoterapeutul o felicită pe Didi. El a avut mare încredere că Didi poate reveni. De fapt, a ajutat-o mult în recuperare după operație. Și iată un moment frumos cu Cătălina Ponor alături de Diana. Spiritul de echipă de care vorbeau fetele e foarte important. Didi și-a făcut un concurs bun, fără ratare, și-a adus integralele până la capăt. E foarte important pentru psihic, în primul rând. Deși în gimnastică fetele intră pe rând, totul e individual și se face prin acumulare, contează foarte mult spiritul de echipă și de altfel nici nu te-ai putea antrena de unul singur, ai nevoie de colegi. E foarte ciudat să fii singur în sală și să te antrenezi. Eu mi-amintesc de Cătălina, episodul 2007, când a mers la mondialele de la Stuttgart, s-a pregătit cu doamna Vitang în sala băieților de la 23. Și cât de greu era. Știu, da, e foarte, foarte greu. Și zâmbetul după un exercițiu reușit, dar se poate și mai bine, exact cum ai spus. Întotdeauna e loc de și mai bine. Trebuie să-și curețe mult din elemente. Și să o vedem pe Andreea Iridon, o sportivă cu un exercițiu frumos la Bârnă. A fost la un pas de finala europeană de la Montpellier. Și sper să mai aibă șansa. Da, să prindă finala. Sigur că o pregătire bună și anul viitor. Nu e timpul pierdut pentru ea. Și nu numai la europene. Da. 13,50 Bulimar. Și începe Iordache, Iridon. Unde să mergem? Clar că la paralele sunt... Dar până începe Larisa, putem să stăm la Bârnă. Frumoasă pirueta. 540 întoarcere. Țin, bravo. Un flic cu saltechier. Lucrează Larisa, hop, picioarele, vârfurile, scăpate puțin. A depărtat la acea întoarcere.
Prinde. Prinde, bravo, hai. Foarte frumoasă acțiunea. Bună legarea. Prinde, bravo. Și Ridon merge bine. Stai. Bravo. Bravo, Larisa. Încă are nevoie de antrenamente la paralele. Are. Da, acele Da, scăpări acele ale picioare, vârfurilor, ale picioarelor sunt penalizabile considerabil, că aproape la... 30. A furat puțin întoarcerea, dar a fost un exercițiu bun. Da, coborârea este mai ușoară, doar 2 întoarceri pentru Iridon, pentru că având acea problemă musculară, subfesieră, antrenorii au ales să o protejeze. Sol, nu? Cu Oli Câmpean. A făcut un 1080 foarte frumos, da, e întinsă. Întins și cu amplitudine și stabilizare. Revedem integralul Larisei. Între timp, Oli Câmpean și-a terminat evoluția. Da, prima reacție a Larisei mi-a plăcut, în sensul că a dat din cap nemulțumită de acele scăpări. Mici greșeli au existat, dar pot fi corectate până la campionatul mondial. În sala de la Izvorani, nu știu dacă ai observat când ai fost, pe o saltea a fost scris cu magneziu "picioarele lipite", ca ea să vadă. Să vadă mereu, cumva să uite. 14,65 Iridon la bârnă, notă foarte bună, și o vedem pe Asiana Peng la bârnă. Prima notă sub 15 pentru Lari, 14,90. Stai. 3,60. Oh. A stat Da. la încălzire. Umărul sus trebuia. Și îl face foarte frumos, că e înalt, are amplitudine, dar... Stai! E foarte repezită. Da. Și are și emoții și nu se controlează. Greșeli pentru Asi. Emoții. Da, exact cum ai din spus și cauza tu, s-a emoțiilor. aruncat foarte repede în elemente, deși nu cred că are probleme cu timpul. Nu. La sol este Alicia Botnaru de la Cetate Deva, echipa a doua, pregătită la lotul de junioare. Vara asta am fost acolo alături de Dana Siliva și Cati Sabo, pentru că am filmat pentru un reportaj special cu fiica Danei Silivaș, care s-a antrenat la Deva. Da. Super drăguță Eva și talentată.
A primit și un costum, chiar 2 cu tricolor, poate. Poate. Da, a spus că e o decizie foarte grea de luat ce țară să reprezinte. România, pentru că ea se simte româncă, sau America. America. Știu că m-am întâlnit și eu cu Dana și la fel spunea că nu știe pentru cine să concureze. Ne supervizează aici domnul Belu și avem emoții. Nu trebuia să plece de lângă noi. Da. Dana Silivaș, ce gimnastă, ce generație. Caterina Sabo, anii 80. Super ani pentru gimnastica românească, ani în care s-au obținut enorm de multe medalii. Cati a dominat jocurile de la Los Angeles din 84, Dana Silivaș pe cele din 88. Lângă ele au fost gimnaste care au urcat pe podium. Mereu Păuca, Grigoraș, Voinea, Potorac, Golea. Zarzu sau Zărzuț. A scăpat de 4 aparate Silvia astăzi. Mâine sunt finalele pe aparate. Se califică primele 8 note la fiecare. La băieți o să vedem super specialiști. Drăgulescu are prima notă la sol. Muntean e primul la inele, bară și sărituri. Bățaga are prima notă la cal, Berbecar, evident, primul la paralele cu cea mai mare notă în concursul de ieri. Și dăm legătura colegei mele, Dana Alexe Popescu. Dragi prieteni, sunt aici cu Larisa și cu Diana. A ieșit bine astăzi, ești mulțumită, Lari? A fost o evoluție bună la fiecare aparat, însă se poate și mai bine. Bineînțeles, pentru campionatul mondial trebuie să performăm cât mai bine posibil. După o lungă absență, iată că ai revenit aici și te miști bine. Așa este, a fost o lungă perioadă în care am stat pe bară, însă m-am recuperat și sper de acum încolo să mă antrenez cât mai mult și să am cât mai multă forță de muncă. Vin mondialele, cum o să fie acolo? Eu sper să fie bine, sper să, acum după campionatul acesta național, sperăm să ne pornim motoarele și mai tare și să facem din ce în ce mai bine pentru a ajunge acolo la mondiale în cea mai bună formă. Contează foarte mult, mai ales că este și criteriu pentru Rio, nu? E important. Așa este, este foarte important acest campionat mondial și noi sperăm din tot sufletul să facem cât mai bine, să facem o echipă frumoasă și să fim sănătoase. O revenire spectaculoasă și pentru tine, Diana. Ți-a ieșit bine astăzi? Ești mulțumită? Nu sunt încă la potențialul maxim, mai am încă de adăugat multe lucruri, dar după nicio lună de antrenament cred că este bine. Da. Merge, nu? Te miști binișor. Per total, da, să spunem, a fost un concurs fără ratare și asta mă mulțumește. Vin mondialele, trebuie să te mobilizezi tare, mai sunt 3 săptămâni, nu? Dacă am putut să fac într-o lună, după operație, toate aceste integrale, cred că în 3 săptămâni mai pot să trag și să îmi urc notele de plecare, mai resta paralel să fac o coborâre și multe altele. Mai este un singur an până la Rio, acolo va fi bătaia cea mare, nu?
Noi întotdeauna am zis să luăm pas cu pas, niciodată nu ne grăbim ce vom face la Rio. Ne vom gândi ce facem la campionatele mondiale, ce o să facem la europenele de anul viitor și după la Rio. Trebuie să vă calificați întâi, nu? Bineînțeles, niciodată nu ne-am pus trebuie să ne calificăm, trebuie să ne ducem la concurs să ne facem treaba. Să vă calificați și la Rio veți vedea voi ce o să faceți, nu? Să ne facem integralele cap-coadă bine și atunci va veni și rezultatul, bineînțeles. Bine, hai, succes! Mersi mult! Alina, ai legătura? Mulțumesc! Vesele fetele, bine, sunt prietene nedespărțite, mereu puse pe șotii, sunt responsabile și cu voia bună acolo. Da, din păcate o căzătură am văzut la sărituri. Sunt înregistrări din ce a fost până acum. Ar fi bine să trecem pe sol. Se lucrează în direct. Ioana Nicoară. Au punctat bine fetele, nu? Da, mie personal mi-au plăcut de ele. Îmi pare bine că Didi și-a făcut un concurs fără ratare. S-a văzut că are încredere în ea și că își dorește să meargă la mondiale și să ajute echipa. Larisa la fel. După cum au spus și ele, mai au de corectat anumite exerciții, de adăugat, anumite elemente cum ar fi la Didi, dar per total și-au făcut treaba astăzi. Da. Nu pot să fii niciodată mulțumit. Absolut. Dar de aici, în 3 săptămâni, se mai poate crește. Crește. Și se crește la modul de lucrat aterizări, să nu mai lase zecimi la aterizări, la ținut, la siguranță. Da. Din ce am văzut astăzi, doar Jurca a avut acel ghinion la bârnă cu ratarea de la saltul înapoi. În rest, Ocolișan a mers bine. Cred că Ocolișan va fi pe 2 la individual. Din păcate, Larisa n-a trecut de 60 de puncte. Eu cam la asta mă gândisem target pentru ea astăzi, să depășească 60 de puncte. Ba da, are, uite, aproape de 61, 60-95. E bine și mai are de adăugat la sol țuca dublă. Da. Și dacă scapă de picioarele de la paralele, de câteva zecimi de devierea de la... exact, se bate pentru individual cu Biles. Cu Biles. Da. Bârna, evident, nu, trebuie să facă un concurs fără ratare și un concurs perfect. Da, să spunem că și la bârnă ea ar putea, pentru că încă antrenează și acel 360 întins. Da, nu știu dacă îl va face. Dacă va risca... Într-o finală merită. În finală, da. În finală, clar, merită. Ești pe cont propriu, nu ai ce pierde. Poate, are unde să mai crească. Da, și dacă sănătatea îi permite, ea poate câștiga. E un om de concurs, îi place să concureze. Și trebuie să se adune, în primul rând. Trebuie să fie și bârna. Dacă își face bârna, restul aparatelor și le face. Bârna e cea mai importantă, că dacă ai ratat... E greu? E greu. Văd că dacă îți faci integralul bine, fără ratare, ești liniștit pentru celelalte aparate, că nu ai practic sol, nu ai unde să ratezi, sărituri nu ai unde să ratezi, iar la paralel nu cred că la fel se pune problema. Da, nu, de ratare nu, dar în ultima vreme a avut acele probleme la depărtarea de picioare. E ședință acolo cu echipa unită a celor de la Dinamo și a Devei. E de fapt ședința echipei, a lotului, toți antrenorii sunt aliniați, da. Și fetele în dreptul paralelelor, dacă e un cadru foarte frumos. Da? Se discută efectiv acum la cald, li se spun, nu? Eu pot spune că au crescut față de amicalul pe care l-am văzut și cred că e distanță de 2 săptămâni, 3? 2. Au fost mult mai bine. Aceeași este și impresia mea. Deci mult mai curate, cu siguranță, și-au dus integralele până la capăt. La amical am avut ceva ratări la paralele, au făcut unele pe groapă, deci cu multă încredere și putere de muncă și să fie sănătoase și să-și dorească foarte mult, să se adune pentru concursul de la mondiale, sunt sigură că vor putea face față. Da,
E important să deschidă foarte bine concursul mondial, să nu uităm că România e în prima subdiviziune Și începem cu sol. și concurează la ora 9, ora de la Glasgow. Mondialele sunt evident în direct la televiziunea română. Cred că pe canalul 2, pentru că orele se suprapun cu principala ediție informativă și atunci probabil vom fi pe TVR2. Vom vedea ceea ce va fi în finală. Din păcate nu se produc calificările, deci iubitorii gimnasticii nu au cum să le vadă pe fete la televizor. Vom fi însă acolo, alături de ele, să le încurajăm și să putem transmite ceea ce au făcut acasă. E greu să concurezi în prima subdiviziune. E greu și noi la europene în 2004, la ora 7 dimineața eram în sală. Am fost la fel în prima grupă. Știu că la ora 8 seara încă se mai concura. Noi am venit la sală pentru că... Să luați medaliile de aur. Da, noi am venit să ne luăm medalie pentru că am câștigat, dar e foarte greu. E foarte greu să concurezi dimineața. E cu dus și Nu tot, știi ce Monica. se întâmplă pe parcursul concursului. Știi că cele mai bune echipe sunt în ultima grupă și altfel Da, te și aduni arbitrajul seara. merge altfel, nu? Arbitrajul este altfel. Altă poftă de a concura. Ai la 7 seara și alta o ai dimineața la 9. Da, tocmai de Dar aceea. când ești pregătit, nu contează ora, ar trebui să te trezești și la 3 dimineața și să-ți faci integralul. Ai punctat bine. Da, când te simți pregătit nu mai contează la ce oră concurezi. Dar tocmai de aceea la lot se face modelare Și după ora aceste asta. ore, Da. exact, asta vreau să spun, se antrenează. Normal. Se antrenează, te antrenezi după programul pe care îl vei avea la Campionatul Mondial, Jocurile Olimpice, după orele pe care le vei avea. E bucurie și pentru fetele de la Deva, au scăpat de concurs. Lotul olimpic, echipa, cea care va fi la Glasgow, mai are o verificare în Italia, la un patrulater la Novara, la începutul lunii octombrie, nu săptămâna viitoare, cealaltă. E un concurs important, un concurs în care antrenorii mai reglează micile lucruri. Să vedem ce se întâmplă și cu Cătălina. Ea a spus că chiar dacă nu va fi la Novara, important e să fie la mondiale, important e să fie ea sănătoasă. Veselie mare acolo, împreună nedespărțite, Larisa și cu Bulimar. Și au făcut treaba amândouă astăzi bine și le ridică moralul lucrul acesta. Au făcut un concurs fără ratare și au dus exercițiile la bun sfârșit. Vedem și pe doamna Robu, fosta trușcă, componenta echipei din 76 de la Jocurile Olimpice de la Montreal, colegă cu Nadia în echipă, cu doamna Grigoraș, directorul tehnic al federației. Felicitată și Ana Maria Ocolișan, mă bucur pentru ea că a avut un concurs complet, fără ratare, 4 aparate, e de bine pentru echipă. Doamna Câmpian, antrenoarea de la Dinamo, o felicită pe Ciurușniu, cred, nu? Nu, e Anghelescu de la Dinamo, fosta gimnastă Camelia Voinea. N-au apărut încă notele oficiale, confirmarea, dar după cât am ținut noi așa, și mulțumesc colegii mele care m-a ajutat la note, Ioana, Iordache 60-95, 57-65 Ocolișan a doua la individual, Diana este a treia cu 57-25, pe Laura Jurcă cred că a costat-o podiumul căderea de la Bârna, Monica, da. Are puțin peste 56-20 și la Silvia Zarzu n-am apucat să-i vedem nota de la Bârnă, dar are un 12-70 la paralele, deci a tras-o în jos, da. Acea notă. Și cred că Dinamo e mai aproape de locul întâi, adunând primele 3 note. Iridon a făcut doar 2 aparate pentru Deva. Au intrat notele Asianei Peng, cred, în calcul. Da, și eu cred că tot Dinamo va câștiga. Va câștiga, da.
Dar nu mai contează. Da, nu asta e. Da, nu asta e important. E important pentru cluburi. E important și asta, e foarte, foarte important. Noi suntem Noi ne bucurăm pentru toată lumea, da, la mondiale. Noi suntem cu gândul la mondiale și ne bucurăm că fetele și-au făcut un concurs bun. Îl vedem și pe domnul Adrian Stoica, actualul președinte al Federației, discută cu fetele noastre, cu Andreea Iridon, o încurajează. Au nevoie de încurajări, de susținere, să vadă că lumea e aproape de ele și mai ales stafful care se ocupă de ele. Și Anca Grigoraș Mihailescu acolo, fosta gimnastă, acum arbitră. Clasamentul cred că este oficial, da? Dinamo pe primul loc cu 169.950, pe locul 2 Deva, Cetate Deva 1, 169.750 și a doua echipă a Devei e pe locul 3, Farul Constanța pe 4. Cred că cu astea am cam spus totul. Îți mulțumesc foarte mult, Monica, și dacă ai plăcere, te aștept și mâine să vedem finalele pe aparate. Se anunță un duel interesant. Vă așteptăm alături la TVR1 de la ora 15 mâine. Numai bine, o seară bună! La revedere!